Zona antenelor cu o suprafață de 44 de hectare va beneficia de o ambițioasă transformare din fost spațiu industrial în cel mai nou cartier din Timișoara. Primăria municipiului Timișoara împreună cu proprietarii de terenuri din zonă și cu specialiști au elaborat viziunea de dezvoltare a acestei zone într-un cartier compact și modern. Primarul Dominic Friț a prezentat strategia de dezvoltare a zonei antenelor miercuri 18 septembrie într-un eveniment public la care au participat peste 300 de timișoreni. Totuși, cred că trebuie să pornim de la o viziune unei, aș spune, reurbanizări. Adică să aducem oamenii înapoi în oraș. Să redescoperim din nou legătura între densitatea unui oraș pe de o parte și calitatea vieții pe de altă parte. Pentru că ce vedem acum în, mai ales în periurban, este tocmai că există o relație negativă, adică avem, da, ai o casă undeva la Moșniță, dar n-ai drumuri, pentru că Moșnița nu va avea niciodată suficienți bani să facă drumuri pentru toate aceste case, tocmai pentru că e o densitate prea mică și, prin urmare, îți scade și calitatea vieții pe termen lung. Deci, scopul nostru strategic pentru Timișoara, cred eu, trebuie să fie o reurbanizare, să facem din nou atractivă viața în oraș. Conform strategiei, cartierul va avea 12 zone cu construcții. 9 dintre acestea vor fi pentru blocuri cu locuințe și spații comerciale la parter, cu parcări multietajate și spații verzi pentru locuitori în curțile interioare. Un quartal va fi pentru clădiri cu funcțiuni mixte. Aceste dezvoltări vor fi realizate de investitori privați. Primăria va amenaja o zonă cu creșă, grădiniță și școală pentru copii, precum și un nou centru cultural al orașului. În centrul cartierului va fi amenajat un parc de 5-7 hectare, unde locuitorii se vor putea relaxa, face sport sau ieși la plimbare. Strategia este una pe termen lung. Strategia tocmai încearcă să dea o direcție clară, o viziune clară pentru dezvoltare, mai ales pentru proprietari, ca fiecare cumva să-și planifice pentru următorul deceniu această tranziție și această transformare. Și chiar vorbesc cumva foarte conștient de un deceniu, de 20 de ani, de 30 de ani, pentru că până când acolo va fi cumva ultima clădire ridicată, să zicem, după noua strategie, după noua viziune, o să treacă mulți ani. Adică nu o să tai eu panglica acolo ca primar. Strategia va trece prin procesul de consultare publică în perioada imediat următoare. Va fi analizat de instituțiile competente și de aleșii locali, iar apoi va fi supusă aprobării Consiliului Local. Următorii pași sunt elaborarea documentațiilor de urbanism tip PUZ pentru reglementarea terenurilor în parte. Acestea vor cuprinde și setul de măsuri compensatorii pentru proprietarii privați.